Păi întâi mă duc peste ape, tu ai gândit mai agresiv. Tu ai revărsat arul spre suflare, puterea de răstie slujesc și puterea hanghelor ție se închină. Te rovi cei cu cuvânt să arătui, cei cu de șase are din văzutul să-ți zbrune de frica slavei tale ce necuprins se acoperă. Că tu Dumnezeu fiind necuprins de gând și de cuvânt și fără de început, ai venit pe mă un chip de rob lung într-o asemănare omenească făcându-te. Pe n-ai răbdat stăpâne pentru dorurile mie tale să vezi neamul omenesc, chinuri de avul, ce ai venit și ai mântuit pe noi. Mărturisim harul tău, vestimina ta, nu te înui în fața ta de bine. Toate firele omenească ai zbăvit-o. Pute cele fecioarele sfinții cu nașterea ta. Toată făptura te laudă pe tine celor ce ai arătat. Că tu Dumnezeul nostru te vom te arăta și cu oamenii împreună ai petrecut. Trimitând din cer, Duhul tău cel sfânt ai sfânt apele Iordanului și cartele valorilor ca să schimbați de acolo ai zbăvit. Astă cel neplecat se pleacă robului său ca să libereze de pe noi din robie. Astăzi împărăția celor a dobândit și lumea s-a umplut de veselie. Ne-au văzut apele Dumnezeule, te-au văzut apele și s-au temut. Iordanul s-a întors înapoi, văzând focul Dumnezeirii, pogorând se trupește și intrând în trânsul. Iordanul s-a întors înapoi, văzând pe Sfântul Duh închid de porumbel, pogorându-se și zburând împrejurul său. Iordanul s-a întors înapoi, văzând pe cel nevăzut. Iordanul s-a întors înapoi și munții au săltat, văzând pe Dumnezeu întrupat, iar nori au dat glas, mirându-se de cel ce a venit. Lumină de lumină, Dumnezeu adevărat de Dumnezeu adevărat, și podul înșurăciunii și legătura iadului în Iordan a afundat și a lovit lumii botezul mântuirii. Pentru aceasta și eu, păcătosul și nevenit cu Sfântul tău, mărturisind slăbitele tale minuni de frică fiind cuprins cu milințe strică de tine. Mare, Doamne, și minunate sunt lucrurile tale și niciun cuvânt nu se dea nu se dau domnilor tale. Amin! Mare, Doamne, și minunate sunt lucrurile tale. Și cu vârstea ajuns pe lauda minunilor tale.